nimic, jumate de casă numai cărămidă, tot. Era de stat, de la primărie, așa au primit-o săraca. Fără pat, fără nimic, sarteau pe jos. Au avut Ana. Am adormit copilul, am luat mâncare, am mâncat, am băut, am dus apede. Când e sus, când e jos, n-a să-ți dau, n-au să-ți fac, eu ticul meu, vai mica mea, taci cu toți grijani, eu, tot ne-am spart. Dimineața ne trezim, eu mă duc acasă, tu la ce beat am fost aseară. Ce mă, unde acasă să mergi? Păi mă duc acasă, tu, nu stau aici, tu ce e aici? Eu mai stau fără tine? Cum adică dacă stai fără mine? Păi eu nu mai stau fără tine. Tu, femeie bună, trebuie să mă duc la școală, tu. Păi eu am școală, trebuie să iei mama pensie de ulmaș după tata, tu. Copilul dimineață s-a bucurat că o văd dulciuri, au văzut de toate copilul, știi? Nu te duci copilul să duci la școală. Păi unde la școală? Păi de ce? Păi trebuie să mă duc și eu la școală, tu, și nu am mama cu tatăl să mă duc. Eu trebuie să mă duc la școală, tu, să fac. Nu, bine. Ce să fac? Hai că duc copilul la școală, mă întorc înapoi și după aceea mă duc la școală. Și eu. Nu, bine. Am dus copilul la școală, am venit înapoi. Au plâns copilul după mine. Tată, nu mă lăsa singur aici. Mă, te aștept afară la poartă până gata și viu înapoi după tine. Așa de drag o prins copilul ăla de mine. Ferească Dumnezeu din cer.